Cum o cheamă? Raluca! Mă, chiar așa o cheamă, ești nebun? Dă timpul la mea, hai mă zi, cum o cheamă? Raluca, cu aia. Auzi, mă, cu Uca o cheamă. Raluca. Raluca, mă. Uca. Nu Luca, doamne ferește. Luca? A, e băiat? Raluca, mă. A, ești popular. Aoleu. Ăsta a fost. Raluca, mă, Și Raluca. Andrei cred că e popular. Păi, ești nebun? Da, nu prea știu de nimica. Adevărat, asta. Da. Andrei a vrut să încerce sex anal odată. Da, cu prezervativ și după aia a zis că nu-i place. Nu fi curva. Doamne ferește. Nu fi curva. Vezi, deja au prima lor ceartă în Fut-o cuplu. pumn în cap, adu niște fut. Da, frate. Da, bine mă frate meu, atunci dacă vrei pe cineva să te... Bă, ușor că spargi scalatorul, bă, o mă că se rup scaunile, bă! Bă, dacă vrei să-ți recomand pe cineva cu care să faci, să te dezverginezi, frățiorul meu, mjane23 pe Instagram și Eram sigur, te știam. rezolv. Știam. Cum? Ia-o toată, bă. Ia-o toată. Bag-o pe toată. Aia zic. Da, normal. Noi nu știm pe de rost. Păi, m-am uitat aseară 5 ore după live, gen pe live când eram... Uite, domnișoare, m-a făcut la domnișoare. Nu ne-a făcut nimeni la domnișoară, mă, că e...